Mezelurile sunt printre cele mai toxice alimente. Nu putem spune că mezelurile sunt nesănătoase. Nu există absolut nicio cantitate de alcool pe care este safe sau benefic să o bei. Un pahar pe zi la femei și 2 pahare pe zi la bărbați ca doză pozitivă, optimă, sănătoasă. Deci fără fructe seara? Fructe și legume poți să mănânci cel mai mult din lume. Inspirăm adânc în abdomen și apoi expirăm pe gură. Avem nevoie să respirăm profund, să putem calma sistemul nervos. Pentru că vom avea nevoie azi. Vorbim despre cum am ajuns atât de obsedați de ce mâncăm, când mâncăm, în ce ordine, cum dormim, cât și ce sport facem, câte cărți am citit luna asta, câte pagini azi, cum ne antrenăm mintea și mindset-ul de câștigători. Toate astea în timp ce ne păstrăm calmul cu meditație și tehnici de respirație și tenul tânăr cu o rutină de skincare coreeană și masaj. A devenit extrem de obositor să ținem pasul cu tot acest bâlci de informații despre cum să avem grijă de noi și să ne dăm seama cine merită ascultat și de ce. Preocuparea asta compulsivă și epuizantă pentru propria persoană e promovată peste tot azi și poate să pară că nu avem de ales. Dacă ne pasă de binele și de sănătatea noastră, trebuie să intrăm în acest constant never-ending improvement, în termenii gurului internațional Anthony Robbins. Astăzi vreau să vorbim despre cum am ajuns să punem atât de multă presiune pe noi și să confundăm această obsesie pentru auto-îmbunătățire cu sănătatea și starea noastră de bine. Ambele subiecte complexe și care nu țin doar de noi, nici de cum cruci pe care ar trebui să le purtăm singuri, cum lasă de înțeles cultul wellness-ului. Și da, vom vorbi și despre gogoșile fără gluten, fără zahăr, fără grăsimi și fără suflet ale celor care profită de pe urma anxietăților noastre. Dar nu ca să-i judecăm, vreau doar să obținem mai multă claritate mentală cu privire la... Serios? Ok, poate că o să și judecăm câțiva oameni, dar doar pentru că merită și în ordine cronologică. Nu sunt nici pe departe imună la ideologia wellness-ului. Confund și eu deseori grija asta excesivă pentru propria persoană cu sănătatea mea sau starea mea de bine. Mai mult decât atât, mi s-a întâmplat de mai multe ori să mă raportez la mine însămi ca la un proiect care are nevoie constant de optimizări. Dar nu mă judec foarte aspru pentru asta, pentru că e absolut normal să picăm în astfel de capcane. Pentru că, pe de o parte, suntem supraexpuși la tot felul de mesaje toxice, deghizate în sfaturi și bune intenții, iar pe de alta pentru că acest mod de a ne raporta la noi ca la niște ființe infinit perfectibile nu e doar o idee printre alte idei. E o idee foarte veche și totodată cultura în care ne-am născut. Știu, e greu de crezut că ceva ce au gândit niște oameni care au murit acum 2500 de ani încă ne mai afectează imaginea de sine. Dar dacă ne uităm în dicționar la definiția culturii, citim așa: cultură, culturi, substantiv feminin, totalitatea valorilor materiale și spirituale create de omenire și a instituțiilor necesare pentru ca strămoșii tăi să-ți poată face bullying, deși nu mai trăiesc. După cum scrie și Will Storr, e deopotrivă remarcabil și deprimant cât de mult seamănă, de exemplu, standardele de frumusețe din Grecia antică cu cele de azi. Hercule și Adonis ar putea să apară bine mersi și azi pe coperta Men's Health. Ce vreau să spun e că idealul de perfecțiune uman a călătorit mult și bine prin cultură până să ajungă să ne bântuie pe noi azi. Iar mulți spun că această călătorie a pornit de la... The ancient Greeks invented lots of things we still have today, like medicine and olives, and lots of things that have died out, like democracy and pillars. Dar idealurile estetice din Grecia antică nu au murit. Și nu am preluat doar idealuri estetice din Grecia antică, ci și concepția asta potrivit căreia aspectul fizic și valoarea morală a unei persoane sunt direct legate. Grecii antici aveau și un cuvânt pentru asta: kalogagathia, care venea din kalos, frumos, și agathos, bun. Cu alte cuvinte, erau șanse mari dacă erai frumos să fii considerat și om bun. Și invers, dacă erai urât să fii considerat un om rău. Doar nu credeți că am inventat noi pretty privilege. Și nici grecii nu cred că l-au inventat. Cel mai probabil pisicile au făcut treaba asta, să fim serioși. Dar să revenim la greci. Un alt lucru în care credeau ei
fără să fi citit Atomic Habits sau Mindset, e că oamenii pot deveni mereu mai buni și atinge chiar perfecțiunea dacă se ridică la înălțimea provocărilor pregătite pentru ei de zei. Asta sugera până la urmă și dimensiunea rotundă a cununei de lauri primită de atleți. Împlinirea ca perfecțiune. Iar latinescul perfectum, de unde am luat și noi cuvântul, înseamnă tocmai asta, ceea ce a fost făcut până la capăt. Atât doar că perfecțiunea la care ajungea eroul în Grecia arhaică sau atletul la Olimpiadă nu era gândită în termenii individualiști în care gândim noi azi. Perfecțiunea nu era ceva subiectiv, ceva ce îți propuneai tu să atingi pentru că vrei mai mult de la tine, pentru că nu putea fi văzută oricum decât de zeu. Numai zeul putea ști totul dinainte și avea această viziune supraomenească a perfecțiunii. Dacă te credeai mai grozav decât ești, dacă te supraapreciai, te făceai vinovat de hubris. Ceva ce avem din plin azi, dacă judecăm după numărul de podcasturi și influencer pe cap de locuitor. Mi s-a părut important de adus această nuanță pentru că altfel am riscat să dăm vina pe greci pentru o moștenire pe care am primit-o mai târziu, dar care a fost inspirată de fascinația grecilor față de eroi, atleți, provocări mărețe și perfecțiune. Richard Nisbett spunea că grecii antici, mai mult decât oricare alt popor antic, au întruchipat încrederea deplină în propriile forțe. Iar asta spunea el și pentru că s-au născut într-un loc care cerea foarte mult de la ei. Doar o cincime din suprafața Greciei era cultivabilă, prin urmare au cam fost nevoiți să dea din coate și să se descurce cu ce au. Grecii au fost practic primii hustleri, pentru că nu se puteau baza doar pe ce cultivau, au învățat să tăbăcească piei, să facă vase din ceramică, ulei de măsline și au folosit cât au putut de mult Mediterana, nu doar ca să pescuiască, ci și ca să facă negoți. În porturile lor ajungeau vizitatori din colțuri îndepărtate ale lumii și care aduceau nu doar produse și tehnologii noi, ci și concepții noi. Toate aceste elemente au creat un spațiu al proto-antreprenoriatului, al călătoriilor și al dezbaterilor. Un spațiu care a marcat începutul unei noi concepții a valorii individului, potrivit căreia fiecare suflet e un scop în sine de valoare infinită. Valoare care era mereu pusă la încercare, nu doar în Iliada lui Homer, ci și în viața de zi cu zi. Grecii nu ratau nicio ocazie pentru a se lua la întrecere. Făceau asta chiar și la nunți și la mormântări. Organizau competiții de mâncat, de sărutat și, bineînțeles, multe competiții sportive, dintre care cele mai cunoscute sunt Jocurile Olimpice, că tot s-au încheiat de curând. Un festival în toată regula, care ținea 5 zile și 5 nopți și care a fost descris ca Woodstock-ul antichității. Acum, toată preocuparea asta pentru competiții și provocări nu a rămas necriticată. Grecia antică era un spațiu suficient de dinamic intelectual încât să dea naștere și la contestări. Dar asta nu a împiedicat acest spirit competitiv să devină parte dintr-o cultură care ne influențează și azi viețile, într-un mod cât se poate de subtil. Și spun asta pentru că ne e foarte greu să vedem influențele culturale ca influențe culturale. Tindem mai degrabă să credem că sunt pur și simplu cel mai evident mod de a fi om. Că e absolut normal să fim competitivi, să ne dorim să atingem perfecțiunea, să vrem mereu mai mult, să fetișizăm celebrități și să ne dorim și noi să fim ca ele într-o bună zi. But is it though? Pentru că inclusiv în perioada Greciei antice existau alternative la acest mod de a fi. În aceeași perioadă în care grecii discutau intens despre oameni frumoși la interior și la exterior, care își ating potențialul și se mișcă în direcția perfecțiunii, în celălalt capăt al lumii, un gânditor o lecuță mai grumpy și mai sarcastic contura o altfel de poveste despre oameni, în care conta mai mult armonia și coeziunea socială decât perfecțiunea și laurii. Maestrul Kong, dacă vă spune ceva, sau Confucius, în varianta latinizată pe care o știm noi și care e cam tot ce știm despre el, inclusiv noi ăștia care am făcut filozofia. În apărarea noastră, nici nu e foarte ușor de spus ce a gândit maestrul Kong. Cea mai veche sursă bibliografică pentru gândirea sa, Anaelectele, nu a fost scrisă de el, ci de prima și cea de-a doua generație de discipoli ai săi și există nenumărate controverse legate de ce e cu adevărat canonic. Ce e destul de clar însă e că s-a născut la sfârșitul dinastiei Zhou, când societatea chineză o cam lua la vale din cauza elitelor corupte și a faptului că cei bogați nu dădeau doi bani pe normele sociale. E de înțeles așadar de ce într-un astfel de context Confucius nu era preocupat de cum să ieși în evidență, ci de cum să ții la oaltă oamenii într-o societate care pare că se prăbușește. Idealul fericirii nu era, așa cum era pentru greci, o viață care permite exercitarea liberă a diferitelor talente, ci satisfacțiile unei vieți simple la țară, împărtășite în cadrul unei rețele sociale armonioase.
Dacă vasele și cupele de vin grecești arătau scene de bătălii, concursuri atletice și petreceri bahice, sulurile și porțelanurile antice chinezești ilustrau scene cu activități familiale și plăceri rurale. Cu alte cuvinte, starea asta competitivă în care avem mereu ceva de demonstrat sau ceva de îmbunătățit la noi, nu e singurul mod în care putem fi oameni sau în care ne putem dori să fim. Și nu e nici singurul mod în care putem răspunde provocărilor pe care ni le aruncă viața. În loc să punem toată presiunea pe noi, putem să ne amintim cât de mult depindem de cei din jurul nostru și cât de mult ne influențăm reciproc. Cultivarea sinelui sau perfecționarea lui, dacă nu putem scăpa de obsesia asta pentru perfecțiune, nu are loc în izolare, ci mereu într-o comunitate care ar trebui să ne preocupe cel puțin la fel de mult ca propria persoană. Până la urmă, acesta cred că e mesajul etic al confucianismului, care e în același timp și unul social și politic. Nu putem fi buni sau duce o viață bună decât dacă și comunitățile în care trăim sunt și ele bine, dacă ne ajutăm între noi și dacă avem încredere unii în alții. Individul și colectivul se susțin reciproc și se îmbunătățesc reciproc. Și mi se pare interesant că acest mod de a gândi viața ideală ca fiind una profund ancorată în comunitate a fost conturat într-o perioadă care are multe în comun cu cea pe care o traversăm noi acum. Încrederea în elite, în conducători, în politică și în ce putem face colectiv în fața unor provocări mari, cum e criza climatică, se clatină. Pare că suntem și noi la o răscruce în care avem de ales între a ne recâștiga încrederea în ce putem face împreună sau a ne refugia în ceva ce pare mai ușor de controlat, propriul sine. Fie că vorbim de corp, mindset sau profilul de Instagram. Și nu e deloc o decizie ușoară. Cultura ne pune la dispoziție un meniu amplu de povești despre cum să trăim, din care alegem cum știm noi mai bine. Asta spune psihologul Dan McAdams, nu eu. Ce am eu de adăugat la analogia asta e că pare cel puțin că în cultura occidentală s-au strecurat în meniu mai multe opțiuni cu povești în care sinele e preocupat de sine și de perfecțiune decât de comunitate și armonie. Nu spun că nu au apărut din când în când și versiuni mai apropiate de cea lui Confucius, ci doar că nu au reușit să se impună la fel de mult ca celelalte. Au fost cam ca opțiunile vegane din meniurile restaurantelor de la noi. Apar, li se face și reclamă, unele sunt chiar și foarte bune la gust, dar dispar după câteva săptămâni pentru că le cumpără prea puțină lume, bănuiesc. Avem în meniu, spre exemplu, sinele umil, smerit, muncitor, încărcat de vină și obsedat de puritate, pe care l-a promovat intens creștinismul medieval, apoi sinele revoluției industriale, care se poate scoate singur din mizerie doar prin muncă asiduă, sinele corporatist, mereu zâmbitor și cu abonament la sală, extrovert din Silicon Valley, hrănit cu textele lui Dale Carnegie și Norman Vincent Peale, sinele antreprenor, care vrea mereu mai mult și mai mult și mai mult, pentru că sufletul i-a fost modificat cu succes de Margaret Thatcher, as intended, și nu în ultimul rând, sinele digital al zilelor noastre, care își caută aprobarea, apartenența, împlinirea și sensul în mediul online. Acum, nu spun că suntem cu toții niște clone ale unui sine care a combinat vina cu perfecționismul, gândirea pozitivă, gândirea magică și anxietățile create de mediul online și capitalism. Chiar nu cred asta. Fiecare din noi e unic și combină sau nu poveștile din meniu în felul lui și le asezonează după gust. Astea sunt doar niște trenduri pe care le vedem în jurul nostru și de care e foarte greu să nu fim atrași. Ei bine, un astfel de trend e versiunea aceasta a poveștii în care sinele își găsește adevărul și stabilitatea doar în interior, nu în comunitate. You're not the real heroes. I'm the real hero. Filozoful Simon Critchley numește această formă de retragere în sine nihilism pasiv. Mai degrabă decât să acționeze în lume și să o transforme, nihilistul pasiv se concentrează pe sine și pe plăcerile personale și proiectele sale pentru a se perfecționa. Citatul nu se încheie aici, dar atât am vrut să păstrez eu din el, pentru că după aceea Critchley devine pasiv-agresiv. Pune în aceeași listă cu găsirea copilului interior și scheme piramidale, scrierea de eseuri, yoga, uitatul la păsări și se ia de Rousseau for some reason pentru că a devenit pasionat de botanică la bătrânețe.
Cred că mai degrabă decât să ridiculizăm pe cei din jur sau să fim răutăcioși cu noi înșine pentru că încercăm să găsim bucurie într-o lume care ne-o refuză, mai bine încercăm să înțelegem de ce am ajuns să credem că această bucurie nu poate fi găsită decât în interior. Și o explicație foarte bună pentru această retragere în sine a dat-o încă din anii 80 economistul politic Robert Crawford. El scria că prioritizarea sănătății individuale a devenit un răspuns popular la lipsa de schimbări benefice din politica anilor 60 și 70. Guvernele dezamăgeau, activismul tradițional părea să bată pasul pe loc, iar lumea din jur părea pur și simplu imposibil de schimbat. Vă sună cunoscut? Ei bine, în acel context mulți oameni și-au îndreptat toată atenția către ceva ce simțeau că pot schimba, către ei înșiși. Astăzi, lucrurile nu stau foarte diferit în privința dezamăgirii. Și nici măcar nu e nevoie să trăiești în SUA, unde nu ai un sistem public de sănătate, ca să simți dezamăgirea. Poți trăi într-o țară europeană care are un sistem public de sănătate, dar e grav subfinanțat, cum e cel din România sau NHS-ul din UK. Într-un articol din 2020 despre obsesia generației ei pentru cultul wellness-ului, scriitoarea Ioni Gamble spunea: tratamentele pseudoștiințifice, planurile nutriționale și suplimentele pot contribui și ele la infiltrarea unor informații false în feed-urile noastre de social media, deghizate ca sfaturi de sănătate. Până la urmă, atât timp cât credem că sănătatea noastră e o cruce pe care trebuie să o purtăm singuri, îi vom lăsa pe reprezentanții oficiali din sănătate să scape. În timp ce noi înfulecăm cel mai nou superaliment, limitele NHS-ului sunt întinse la maxim. Obsesia noastră cu wellness-ul continuă să creeze un precedent periculos, potrivit căruia, atât timp cât avem grijă de noi înșine, nu ar trebui să avem nevoie oricum de sistemul public de sănătate. Nu pot să spun că nu am observat atitudinea asta și la noi, unde avem deja o mulțime de spitale private, companii și influenceri care profită de pe urma acestei obsesii. Cu siguranță ați auzit și voi, și nu doar odată, oameni spunând că numai de tine depinde să fii sănătos. Puterea de a fi sănătoși e în mâinile voastre. Nimeni altcineva nu poate avea grijă de tine așa cum ai tu și nu te poți baza pe nimeni altcineva în afară de tine să facă asta. Sau nu ar trebui să o faci. Și bineînțeles, clasica poveste cu masca de oxigen în avion pe care trebuie să ți-o pui întâi ție înainte de a încerca să salvezi pe altcineva. La naiba, am spus-o și eu de câteva ori în viața asta pentru că mi se părea că par înțeleaptă când fac asta. Morala poveștii e foarte bună pentru contextul descris cu avionul, probabil și în alte contexte, dar când e vorba de sănătate, lucrurile sunt mult mai complicate de atât, pentru că nu avem, de fapt, atât de mult control pe cât am vrea să credem. Și sunt nenumărate situații în care oamenii nu au resursele necesare, pregătirea sau starea psihică necesară pentru a avea grijă de propria sănătate. Nu mai vorbesc de situațiile în care problemele de sănătate apar în ciuda faptului că ai avut foarte mare grijă de sănătatea ta. Iar asta nu ar trebui să te facă să te simți vinovat în vreun fel. Deși fix asta se întâmplă când ajungi să crezi că starea ta de bine depinde numai de tine. Nu doar de cum ai grijă de corpul tău, ci și de atitudinea ta și de mindset. Și nu pot să nu-mi aduc aminte de tenismenul Novak Djokovic, care a declarat că a plâns 3 zile după ce a fost nevoit să se opereze la cot, pentru că s-a simțit vinovat că nu s-a putut vindeca singur. Încercam să evit să ajung pe masa de operație pentru că nu sunt un fan al operațiilor chirurgicale sau al medicamentelor. Încerc să fiu cât de natural posibil și cred că corpurile noastre sunt mecanisme autovindecătoare. Partea mai tristă e că Novak Djokovic nu spune genul acesta de lucruri problematice doar atunci când e întrebat de jurnaliști. E un health influencer în toată regula. Cartea lui, Dieta câștigătoare, a fost tradusă și la noi și recomandată de o mulțime de influenceri, deși e plină de argumente pseudoștiințifice și teste neștiințifice, cum ar fi celebrul test cu felia de pâine ținută pe burtă și ridicarea unei mâini. Mi-a pus o felie de pâine aici, m-a pus înainte să țin mâna în lateral și mi-a apăsat pe ea și eu să opun rezistență. După aia m-a pus să țin o felie de pâine aici un timp și apoi n-am mai putut să opun atât de multă rezistență. Mă rog, nu m-a convins. Genul acesta de mesaje pe care le promovează Novak Djokovic și preocuparea asta obsesivă pentru lifestyle și pentru obiceiuri sănătoase ilustrează perfect conceptul de biomoralitate. Biomoralitatea e cerința morală de a fi sănătos și fericit, care poate să pară că e același lucru cu calogagatia de la greci, despre care am vorbit la început, însă e mai mult de atât. Pentru că nu trasează doar o conexiune între a fi frumos și bun și între a fi urât și rău.
stabilește o obligație de a ne simți bine și a trăi corect și sănătos și de a păstra această atitudine pozitivă în viață cu orice preț, înconjurându-ne de oameni ca noi. Tu trebuie să trăiești în bula ta, unde totul e perfect, totul e roz, oamenii sunt iubitori, sunt calmi, sunt calzi, te înconjori doar de oameni ăștia care nu se victimizează și nu se plâng, elimini pe cei care se victimizează și care se vaită. Băi, e minunat ce spui, dar e irealizabil. Ba nu! Ba da, Teo are dreptate aici. E irealizabil și aș adăuga eu indezirabil. Dar asta e toată ideea, să internalizezi niște cerințe imposibile care îți reconfigurează viața și te fac să-ți trecuiești obsesiv propria stare de bine și, de ce nu, și pe a celor din jur. Nu doar prin clasica deja setare de obiective și to-do list-uri, ci și cu ajutorul unor tehnologii care te ajută să-ți supraveghezi autoexploatarea. Știți la ce mă refer? Tot felul de gadgeturi, aplicații, fitness trackere care ne ajută să ne monitorizăm caloriile, sănătatea, progresul sportiv, până și somnul, despre care spunea Jonathan Crary că ar fi ultima barieră pe care o are de înfruntat capitalismul înainte de a pune stăpânire cu totul pe viețile noastre. Toate aceste cerințe imposibile creează anxietate și duc adesea, cum am văzut deja, la auto-învinovățire. Iar astea nu sunt decât câteva dintre simptomele care alcătuiesc sindromul wellness-ului. Așa că, în continuare, vom vorbi și despre restul și despre pericolele care ne pândesc când supraestimăm ce putem duce și subestimăm ce putem împărtăși cu ceilalți. Și pentru că nu mi-a venit o idee mai bună despre cum să pun toate astea într-un cuvânt, le-am pus în două. Red flags. Jurnalistul Stephen Poole spune că azi nu mai mergem la preoți și politicieni pentru a găsi răspunsurile la marile întrebări ale vieții, pentru că ne-am pierdut încrederea în ei. Mergem, în schimb, să căutăm aceste răspunsuri la șefi celebri și nutriționiști. Yes, chef. Yes, chef. Yes, sir. Aș spune că le căutăm în mai multe locuri de atât. Life coaches, health influencer, fitness influencer, medici în jurul cărora s-a creat un cult, sportivi de performanță, actori, cântăreți, milionari antreprenori hotărâți să descopere fântâna tinereții. Lista e foarte lungă, dar vreau să ne oprim pentru un moment la cei care vorbesc mult despre alimentație, pentru că oricum cu toții ajung să vorbească la un moment dat și despre asta, chiar dacă nu are nimic de a face cu area lor de expertiză. Primul red flag despre care vreau să vorbim e obsesia legată de mâncatul corect, sănătos sau clean. Cel mai probabil, formularea de clean eating vă e cea mai cunoscută. În ciuda faptului că sună inofensiv, poate duce la o preocupare excesivă pentru calitatea alimentelor și respectarea strictă a unor reguli alimentare, inclusiv la dezvoltarea unor tulburări de alimentație, cum e ortorexia. Azi, nu suntem doar ceea ce mâncăm, ci și cum mâncăm. Suntem asaltați cu tot felul de recomandări, studii și modele demne de urmat. Vezi videourile de tipul What I Eat in a Day și miile de interviuri cu actori, în care cel mai interesant lucru de aflat despre meseria lor sau filmele în care joacă e ce au mâncat pentru a se pregăti pentru rol. Și, bineînțeles, și ce au lucrat la sală. Cum mâncăm a devenit un mod de a ne demonstra abilitățile superioare. Într-adevăr, mâncatul a devenit o activitate paranoidă, a cărei menire nu e doar să-ți aducă plăcere pe moment pentru gust. Îți pune întreaga identitate la încercare. A mânca corect e considerat un mod de a-ți pregăti o viață fericită și prosperă, eliberată de stres și disperare. Din păcate, e totodată și un mod de a deveni nesănătos de preocupați de sănătate, adică de a dezvolta tulburări de alimentație și anxietate legată de cât de curat sau cât de sănătos mâncăm. Discutând cu mai mulți prieteni în ultima vreme despre asta, mi-am dat seama că ortorexia nu e de fapt un subiect atât de cunoscut pe cât mă așteptam să fie. Etimologic, cuvântul e compus din două cuvinte grecești, ortos, corect, și orexis, apetit. Denumirea ne spune practic și care e diferența între această tulburare și alte tulburări de alimentație, cum ar fi anorexia sau bulimia. Ortorexia nu se concentrează pe cantitatea de alimente consumate, ci pe calitatea lor și pe autoimpunerea unor reguli foarte stricte în alimentație.
reguli care duc evident și la evitarea și eliminarea a numeroase alimente pentru că nu sunt suficient de sănătoase. Termenul a fost introdus în 1997 de doctorul Stephen Bradman, un practician al medicinei holistice, care a observat în rândul pacienților săi un pattern de preocupare excesivă pentru mâncatul sănătos. Deși au trecut 27 de ani de la această observație, nu avem încă posibilitatea de a diagnostica oficial ortorexia nervoasă ca o tulburare de alimentație, așa cum facem cu bulimia nervoasă sau anorexia nervoasă. Adică nu apare în manualul de diagnostic și clasificare statistică a tulburărilor mentale, nici în clasificarea internațională a bolilor publicată de Organizația Mondială a Sănătății. Iar asta complică mult lucrurile, pentru că în absența unei definiții oficial acceptate și a unor criterii de diagnosticare validate de comunitatea științifică, o mulțime de oameni nu pot primi ajutor. Lipsa unui diagnostic oficial înseamnă și că mai puține fonduri din sănătatea publică se duc către cercetare și tratament sau campanii de informare publică. Asta poate explica și de ce avem atât de puțină conștientizare, respectiv atât de multă iresponsabilitate în spațiul public legată de aceste probleme. Toate astea în contextul unei creșteri alarmante a comportamentelor subclinice ale tulburărilor de alimentație. Creștere la care contribuie evident și standardele nerealiste împinse de social media, și nu numai. Și pentru că tot am menționat de standarde nerealiste, mi-am amintit de faptul că am făcut binging de curând cu sezonul 3 din serialul The Bear și că un lucru care mi-a sărit în ochi și de data asta e cât de nerealist de plin de mușchi actorul principal care îl joacă pe Chef Carmy. Chef Carmy, pentru cei care nu știu nimic despre serial, e un șef workaholic, as in șef la cuțite, care își asumă o misiune foarte grea, în timp ce se confruntă sau evită să se confrunte cu toate problemele adunate din familie și din bucătăriile toxice în care a lucrat. Carmen Berzado, jucat excelent de Jeremy Allen White, abia dacă are timp să doarmă, dar aminte să petreacă ore în șir la sală pentru a avea mușchii pompați când taie ceapă sau morcovi. Și nu vreau să spun că ar fi trebuit ales alt actor pentru acest rol. Îmi place prea mult castingul acestui serial și serialul, de fapt, încât să pot spune așa ceva. Dar nu am putut să nu observ sau să nu mă gândesc la cât de des primim astfel de mesaje din medii care ne influențează mult mai mult decât ne putem imagina. Mesaje precum: nu ai nicio scuză să nu mergi azi la sală sau să nu mănânci sănătos, indiferent de cum arată programul tău sau dispoziția ta. Poți oricând găsi timp pentru tine. Și prin tine mă refer la acele lucruri pe care le faci pentru tine, care se pot vedea în cele din urmă și în exterior. Și poate că suntem tentați să punem eticheta de superficialitate când auzim asta. Eu recunosc că m-am pripit și mi-am pus singură eticheta asta atunci când m-am surprins gândindu-mă prea mult la cum arăt sau ce mănânc. Dar nu mai cred că e vorba de superficialitate. Pentru că preocuparea pentru mâncare nu e de fapt doar pentru mâncare, ci pentru corpul nostru care a devenit noul punct arhimedic, sau cum îl numește Hervé Juvin, un sistem de adevăr. Ne punem în el toate speranțele și așteptăm de la el toate garanțiile, siguranța și înțelepciunea pe care nu le mai găsim în realitatea exterioară. Doar ascultându-ne corpul, putem găsi adevărul nu doar despre noi înșine, ci și despre ce înseamnă o viață bună. Nu sună deloc superficial, pentru că nu asta e buba aici, ci faptul că atunci când corpul devine punctul de referință al vieții noastre, când așteptăm atât de multe de la el, e foarte ușor să intrăm într-o stare de hipervigilență ca să-l apărăm. Lumea din jur devine fie amenințare, fie balsam. Și sunt nenumărați oameni care profită de această stare de hipervigilență. Și am să împart în două categorii: superoptimiștii și casandrele. Pentru că, deși urmăresc același lucru, tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte, au strategii diferite. Superoptimiștii se concentrează pe partea luminoasă a poveștii, pe ce spun ei că merge, că dă rezultate. Asta poate și pentru că de multe ori chiar ne vând niște produse, nu doar teorii ale longevității, cursuri și podcasturi. De la superalimente, superpudre, suplimente și până la tot felul de intervenții și instrumente tehnologice de biohacking, menite să inverseze procesul de îmbătrânire. Biohacking-ul e un termen folosit pentru o mulțime de instrumente și soluții care pot maximiza potențialul nostru biologic, atât fizic cât și mental. Și nu cred să fi testat cineva mai multe astfel de metode decât milionarul Brian Johnson, care și-a propus nici mai mult, nici mai puțin, decât să facă moartea opțională, cheltuind $2 milioane pe an pe monitorizări și tratamente, dintre care unele profund discutabile, cum e terapia genetică. Dar presupun că îi putem fi recunoscători pentru faptul că testează pe propria piele tot felul de terapii și tratamente pe care noi nu am avea nici banii, nici curajul să le testăm.
De partea cealaltă avem Casandrele, al căror semn distinctiv e catastrofizarea. Îi recunoaștem după cum exagerează efectele negative ale anumitor alimente, băuturi sau obiceiuri. Vorbesc mult despre mâncare moartă, pericolele ascunse și despre cât de toxice sunt în general tot felul de alimente și băuturi. Glutenul ne face rău tuturor, suntem otrăviți cu ulei de palmier și mâncăruri ultraprocesate, zahărul ne ucide, până și pepenii ne otrăvesc. Uneori ajung să ne sperie anumite substanțe doar pentru că e folosită denumirea lor științifică în lista de ingrediente, cum s-a întâmplat aici, din păcate, cu alfa-tocoferolul, care nu e nimic altceva decât o formă de vitamina E. Cu alte cuvinte, răspunsul la această întrebare e da. Cel mai probabil, bunica folosea alfa-tocoferol în cozonaci. Folosea ulei de floarea soarelui și nuci, ambele alimente bogate în vitamina E. Dar să trecem de la cozonaci la ceva ce merge bine cu cozonac. Cola Zero. De curând am tras cu toții o sperietură cu aspartamul, un îndulcitor care a fost pus de OMS în aceeași categorie de substanțe posibil cancerigene cu radiațiile emise de telefoanele mobile, pe care am să presupun că o să continuați să le folosiți. Ca fapt divers, toată agitația cu aspartamul a apărut de la niște studii făcute pe șobolani, nu pe oameni, și a căror rezultate nu au fost reproduse apoi în studiile făcute pe oameni. Dar nu studiile contează de fapt, nici nuanțele, nici argumentele științifice, ci aparența de științificitate. Îi vom vedea adesea pe health influencer invocând studii științifice alese pe sprânceană sau declarând că argumentele lor sunt bazate pe știință, science-based, care sună foarte frumos. Dar doar pentru că facem referire la 2-3 studii și folosim terminologie științifică în discursul nostru, nu înseamnă că suntem cu adevărat fideli științei. Există o diferență importantă între știință ca metodologie și scientism ca ideologie sau sistem de credințe. Recomand acest video în care antropologul Augustin Fuentes explică diferența între am un set de date și voi testa o ipoteză și ce spune știința e adevărul. Sau, cum a spus Popper, oamenii de știință caută dovezi care să le infirme ipotezele, pe când pseudoștiința caută dovezi care să-i confirme ipotezele. De multe ori, oamenii care ne prezintă studii pe post de adevăr științific nu fac altceva decât să pescuiască studii care le confirmă ce cred deja. Iar asta și pentru că e foarte tentant pentru noi oamenii în general să căutăm să ne confirmăm opiniile, nu să ne punem mereu bețe în roate. Confirmation bias, prejudecata de confirmare, tradus la noi, pare să fie aproape o trăsătură încorporată creierului nostru. Cu toții ne facem vinovați de acest tip de distorsiune cognitivă și se pare că tendința asta a gândirii noastre a rezistat atât de mult timp pentru că nu are doar funcții negative, mai aduce și beneficii din când în când. Acest cherry picking, alesul pe sprânceană de studii care să confirme opinii, e practicat însă și pentru că e un mod foarte bun de a produce constant conținut. Până la urmă, câte multe lucruri poți recomanda cu încredere în privința alimentației sau a unui stil de viață sănătos? Sunt câteva lucruri de bază care știm că funcționează pentru un om sănătos care vrea să rămână sănătos. Să urmeze o dietă bogată în fructe, legume, leguminoase și cereale integrale, să nu fumeze, să evite alcoolul și dulciurile rafinate, să facă mișcare, preferabil ceva care îi face plăcere ca să aibă șanse mari să se țină de ea, să nu-și neglijeze somnul, să aibă grijă de viața lui socială și bineînțeles că mai putem adăuga lucruri, dar pe măsură ce tot adăugăm, ajungem să ne dăm seama că situația se complică în privința fiabilității studiilor care ajung la noi. Despre ce studii vorbim? De laborator sau clinice? Experimentale pe subiecti umani? Câți oameni au participat? Avem și revizii sistematice sau metastudii? Dacă le avem, cine le-a comandat și de ce? O mulțime de întrebări. După cum spune și Dr. Rohin Francis, a.k.a. Midlife Crisis, Science is a messy business. Iar știința nutrițională nu face excepție, mai ales că e și un domeniu tânăr. Prima vitamină a fost izolată și definită din punct de vedere chimic abia în 1926, acum mai puțin de 100 de ani. Iar cercetarea rolului pe care îl joacă nutriția în apariția unor boli cronice, precum diabet, obezitate sau anumite tipuri de cancer, a început să ne preocupe abia în ultimele 3 decenii. Și nu doar că e un domeniu tânăr, e și în plină efervescență. Zilnic apar studii noi și se deschid noi piste pentru cercetare și tot zilnic apar păreri despre ele, mai ales în social media. Și contrar a ce am putea crede, mai multă informație nu ne face automat mai deștept sau mai capabil să facem ceva util cu ea. Despre asta am vorbit pe larg în primul video de pe acest canal.
Unii spun chiar că tocmai inflația de informații la care suntem astăzi expuși ne afectează gândirea critică. Adică devine din ce în ce mai greu să ne dăm seama când suntem păcăliți. Dar cum am ajuns atât de proști la a gândi critic? Suspectez că e o funcție a cantității mari de informație disponibilă azi. Există atât de mult conținut încât nu am timp decât să scanez în fugă premisa de bază a unui video, articol, infografic de pe Instagram, înainte de a continua să scrollez și să maximizez consumul de media. Sunt forțată să gândesc în alb și negru doar ca să pot da un sens lucrurilor. Toate acțiunile sunt fie bune sau rele. Toate opiniile sunt fie bune sau rele. De frica interpretărilor greșite, subiecte complexe sunt distilate în argumente simple care trebuie să se alinieze doar cu o parte a pendulei moralității. Există foarte puțin spațiu pentru nuanță, mult mai puțină analiză. Normal că am ales un articol care îmi confirmă temerile. Nu am zis că eu nu sufer de confirmation bias. Dar asta e. Îmi asum. Chiar cred că e complicat oricum să facem față la presiunile sociale și la avalanșa de informații din feed-urile noastre și că sunt mulți oameni care profită de acest haos. Pretind că ne ajută să ne dăm seama ce e adevărat și ce nu din tot ce vedem sau auzim, dar fie că își dau seama sau nu, ajung să contribuie la acest haos și să ne facă și mai anxioși cu privire la ce mâncăm, cum arătăm, cât de sănătoși sau cât de fericiți suntem. În cele din urmă, toate aceste voci ajung să facă cor cu acea voce din creierul nostru care ne împinge către a self-shit-talking spiral, cum numește scriitoarea și activista Katie Sturino acest tip de voce interioară. Iar uneori, ca să fim cu adevărat bine, nu avem nevoie decât să punem pe mute această voce, dar și pe toate celelalte care îi cântă în strună. Și acum, că au tăcut vocile și suntem în sfârșit fericiți, ce facem? Say, I am happy, I am happy. So am I, so am I. We are happy, we are happy. What do we do now that we're happy? La modul real, e foarte greu să punem pe mute toate vocile din capul nostru care ne spun ce mai avem de făcut ca să fim cu adevărat bine sau ca să gestionăm cu succes proiectul personal. Și poate că nici nu e realist să așteptăm să se întâmple asta sau dezirabil. Uneori vocile astea se pot dovedi de folos, atât timp cât nu ajung să pună stăpânire cu totul pe viața noastră. Ce cred că e realizabil, în schimb, cel puțin din ce am testat și eu pe pielea mea, e să ne dăm seama de unde vin, cum au ajuns acolo și cât de sincere sunt intențiile. Pentru că de multe ori, motivul pentru care ajungem să ne facem singuri viața insuportabilă nu e acela că ne dorim să fim mai sănătoși sau mai fericiți, nici măcar doar mai frumoși. După cum spune și filozoful Byung-Chul Han, optimizarea fizică a devenit mult mai mult decât o practică strict estetică. Cât de atractiv și cât de fit suntem reprezintă mai degrabă noi resurse economice care trebuie să crească, să fie marketate și exploatate. Adică motivul pentru care devenim atât de motivați să ne auto-îmbunătățim e acela că ne dorim să fim competitivi în această piață și că am internalizat ce se cere de la noi. Impropriu spus ce se cere, pentru că noi suntem cei care cerem foarte multe de la noi. Iar asta pentru că societatea actuală nu folosește represiunea sau inhibarea, ci un fel de smart power. Nu le mai spune oamenilor ce să facă, le spune doar cum pot să fie. Poți să fii mereu mai fit, mai longeviv, poți să arăți mai tânăr, mai de succes, poți să fii mai încrezător, mai flexibil, mai disciplinat. You can always be thinner, look better. Nici nu mai contează dacă cerințele astea se bat cap în cap. De aici încolo preluăm noi sarcina de a ne asigura că reușim să fim toate aceste lucruri și ceva în plus. Pentru că trebuie să fim și speciali. Așa că nu e deloc de mirare că ajungem să ne simțim obosiți de noi înșine sau cu noi înșine. Și nici că ne bucurăm când luăm o pauză de la toate cerințele astea imposibile. Fie ea și o pauză forțată, cum a fost cea din pandemie, din perioada lockdown-urilor. A fost oarecum straniu și greu de acceptat că ne putem bucura de o pauză într-un context de panică generală, nesiguranță și mai ales de boală, dar nu e. Poate părea straniu atunci când internalizăm ideea asta că a trăi cu adevărat înseamnă să fii mereu activ și să cauți să-ți maximizezi sănătatea și fericirea. Dar viața există și în momentele astea de pasivitate și de acceptare a limitelor și, de ce nu, a minusurilor. Și e absolut normal să tânjim după momente de pasivitate și să ne bucurăm când vin peste noi, chiar și neplanificate.
Tocmai pentru că vin rar astfel de momente, putem ajunge să simțim inclusiv momentele de boală ca pe o sărbătoare pe care o cere corpul pentru sine. A ne gândi la boală ca la o vacanță binevenită nici măcar nu e o idee atât de nouă sau de neexplorată. Întreaga acțiune a Muntelui Vrăjit, celebrul roman al lui Thomas Mann, care a și fost ecranizat de câteva ori, se desfășoară într-un sanatoriu de bolnavi de tuberculoză din Davos, care devine un fel de refugiu sau retreat pentru Hans Castorp. Hans Castorp, protagonistul, este un tânăr inginer din Hamburg care se duce într-o stațiune din Alpii elvețieni să-și viziteze verișorul bolnav de tuberculoză. Planul inițial era să stea acolo câteva săptămâni, însă e diagnosticat și el cu tuberculoză și ajunge să rămână 7 ani în acel sanatoriu. În tot acest timp, uită de responsabilități, planuri și ambiții personale. Se bucură acolo de aerul curat, de munte, de peisaj, de plimbări și de discuții filozofice interminabile cu o mulțime de oameni interesanți. 7 ani de pauză de la tot sună imposibil pentru noi azi. De fapt, până și pentru Thomas Mann, care povestește într-un eseu mai târziu despre making-of-ul acestui roman, că astfel de instituții, precum e sanatoriul din Berghof, descris în roman, reprezintă un fenomen posibil doar înainte de război, adică într-o economie capitalistă care încă mai funcționa normal și bine și în care familia își permitea să plătească pentru un tratament atât de îndelungat. Fast forward până în zilele noastre, până și 7 zile sună prea mult pentru milioanele de oameni care lucrează în gig economy, ca freelancer și contractori independenți, în loc de angajați cu normă întreagă. Cam toți oamenii din jurnalism, de exemplu, o chestie de care am aflat și eu în ultimii ani, după o schimbare de carieră. Când lucrezi pe contracte de drepturi de autor, de exemplu, nu există concediu medical. Dar de multe ori, chiar și atunci când există posibilitatea de a-și lua câteva zile libere pentru nevoi personale sau pentru că nu se simt bine, mulți oameni aleg să nu o facă. A lipsi de la birou pentru câteva zile poate atrage suspiciuni. Ați lua liber nejustificat pentru a face cumpărăturile de Crăciun, ați reveni dintr-o mahmureală sau a te bucura de o zi frumoasă cu soare, a devenit tabu. Un studiu recent sugerează că aproximativ 74% din noi venim la serviciu chiar și atunci când suntem bolnavi. În timp ce poate visăm la o escapadă în propriul nostru munte vrăjit, majoritatea dintre noi continuăm să părem productivi în ciuda protestelor corpurilor noastre. Cu toții cunoaștem pe cineva sau poate că am fost chiar noi acei colegi de serviciu care se laudă cu faptul că pot lucra bolnav fiind sau că preferă să facă asta în loc să zacă. A te purta ca și cum ești sănătos când ești bolnav sau a trage de tine că nu te simți bine într-o cultură obsedată de sănătate și fericire poate deveni un motiv de mândrie. Ceva care atestă faptul că nu te complaci în boală, că lucrezi cu tine și că ai atitudinea corectă. Pentru că nu e așa, numai de noi depinde. Tipul acesta de gândire magică legată de rolul pe care îl jucăm în obținerea propriei stări de bine, cred că mă deranjează cel mai mult din toată atitudinea asta. Iar asta pentru că mai mulți oameni dragi din viața mea au trecut prin boli cronice și nu-mi imaginez nimic mai crud decât să pui în cârca unor oameni care trec prin așa ceva o suferință în plus. Aceea de a te simți responsabil nu doar de faptul că te-ai îmbolnăvit, ci și de propria vindecare. Ideea e oricum destul de veche. Scriitoarea Susan Sontag spune că asumția asta că boala nu e ceva ce ți se întâmplă, ci ceva de care ești măcar parțial responsabil, a fost împinsă în spațiul public în secolul al XIX-lea de Georg Walter Grodek, un medic și pionier al medicinei psihosomatice. Mai târziu, psihiatrul Karl Menninger a reluat ideea și a spus că boala e în parte ceea ce lumea face victimei, dar într-o măsură mai mare ceea ce victima face cu lumea sa și cu sine însăși. Iar astăzi găsim versiuni ale acestor idei pe toate gardurile. Susan Sontag trecea ea însăși printr-un tratament pentru cancer când a început să scrie cartea asta despre cum contribuie limbajul, mai precis metaforele, la stigmatizarea celor bolnavi. Și a spus că ce a motivat-o să scrie această carte a fost tocmai dorința de a alina suferința nenecesară, înțeleasă în aceiași termeni în care o descrie Nietzsche în Aurora. Suferința creată de gânditul la boală, nu cea creată de boala însăși. Și cam asta a fost și motivația mea pentru acest video. Poate că e un pic prea mult spus dorința de a alina suferința, dar cu siguranță dorința de a pune sub semnul întrebării felul în care vorbim azi nu doar de boală, ci și de sănătate. Pentru că în ambele situații putem crea multă suferință nenecesară. Până și aparent inofensivele mesaje cum să te ferești de o anumită boală sau cum să nu te îmbolnăvești,
ne pot face să credem că numai de noi depinde să nu ne îmbolnăvim și că dacă ne-am îmbolnăvit e pentru că sigur am greșit noi ceva pe undeva, ceva ce putem repara. Boala, ca și negativitatea, nemulțumirea, ajung să fie percepute ca niște defecte morale sau mai rău ca o corupere care are loc la nivelul propriei noastre ființe sau vieți. Iar de aici, la ajunge să fim într-un permanent război cu noi înșine, ca să eliminăm negativitatea, nu mai e decât un pas. Nu spun că nu ar trebui să avem grijă de sănătatea noastră sau să avem obiective legate de cât de multă mișcare facem sau cât de sănătos mâncăm. Aș fi ipocrită dacă aș spune asta. Ridic greutăți de 3-4 ori pe săptămână, mă mai urc și pe bicicleta eliptică dacă mă simt vinovată că s-a strâns prea mult praf pe ea, mănânc foarte multe fructe și legume, prioritizez somnul, fac terapie de vreo 2 ani, am grijă în general de starea mea de bine și de starea de bine a celor dragi, cats included. Dar tocmai pentru că am grijă, știu și cât de ușor e să devii excesiv de preocupat de sănătate și să întorci grija asta împotriva ta. Nu suntem proiecte de auto-optimizare. Suntem oameni și e perfect ok să nu ne măsurăm zilnic progresul, caloriile, proteinele, pașii, micronutrienții și ridurile. Și la fel de ok e să împărtășim responsabilitatea stării noastre de bine și grijile cu sistemul public de sănătate, dar și cu cei dragi din jurul nostru. Nu știu cine avea nevoie să audă asta azi, dar poate îmi scrieți în comentarii, unde am să vă rog de data asta să lăsați și recomandări de cărți, filme, interviuri, orice va ajuta pe voi să deveniți mai puțin obsedați de perfecțiune și mai împăcați cu voi înșivă. Până data viitoare, aveți grijă de voi. Tocmai le-ai spus cât de obositor e să aibă grijă de ei. Nu, le-am spus că poate deveni obositor. Tu ești obositoare. Tu te culcă. Bye!